peste nori pășind, trâmbițe vestesc, un soare strălucind, să-L slăvim, ia-L îndurării ani, din Sion El ne-a mântuit. El vine iar, peste nori pășind, trâmbițe vestesc, un soare strălucind, să-L slăvim, ia-L îndurării ani, din Sion El ne-a mântuit. Amin. El vine iar, indiferent de ce vor spune unii sau alții. Spune cuvântul Domnului în 2 Petru, capitolul 3, începând cu versetul 3, să știți că în zile de pe urmă vor veni bajocoritori plini de bajocuri, care vor trăi după poftele lor și vor zice: unde este făgăduința venirii Lui? Căci de când au adormit părinții noștri, toate rămân așa cum erau de la începutul zidirii. Căci în adin se facă, nu știu că odinioară erau cerul și un pământ scos prin cuvântul lui Dumnezeu din apă și cu ajutorul apei, și că lumea de atunci a pierit tot prin ele necată de apă. Iar cerurile și pământul de acum sunt păzite și păstrate prin același cuvânt, pentru focul din ziua de judecată și de pieire a oamenilor nelegiuiți. Dar, prea iubiților, să nu uitați un lucru, că pentru Domnul o zi este ca 1000 de ani și 1000 de ani sunt ca o zi. Domnul nu întârzie în împlinirea făgăduinței Lui, cum cred unii, ci are o îndelungă răbdare pentru voi și dorește ca niciunul să nu piară, ci toți să vină la pocăință. Ziua Domnului însă va veni ca un hoț. În ziua aceea cerurile vor trece cu trosnet, trupurile cerești se vor tropi de mare căldură și pământul cu tot ce este pe el va arde. Deci, fiindcă toate aceste lucruri au să se strice, ce fel de oameni ar trebui să fiți voi printr-o purtare sfântă și evlavioasă, așteptând și grăbind venirea zilei lui Dumnezeu, în care cerurile aprinse vor pieri și trupurile cerești se vor tropi de căldura focului? Dar noi, după făgăduința Lui, așteptăm cerul noi și un pământ nou, în care va locui neprihănirea. De aceea, prea iubiților, fiindcă așteptați aceste lucruri, siliți-vă să fiți găsiți înaintea Lui, fără prihană, fără vină și în pace. Îmi place să cred că toți cei care suntem în seara aceasta aici așteptăm venirea Domnului. Și pentru că așteptăm venirea Domnului, spune cuvântul lui Dumnezeu în seara aceasta: siliți-vă să fiți găsiți înaintea Lui fără prihană, fără vină și în pace. Haideți în această rugăciune să ne cercetăm fiecare dintre noi, să vedem cum stăm la aceste capitole. Cum stăm la capitolul neprihănire, cum stăm la vina sau vinovăția ce putem să o avem înaintea Domnului și cum stăm la capitolul pace. Mai avem noi pace? Nu că ne spunem unii altora pace, dacă într-adevăr o mai avem. Haideți să fie rugăciunea aceasta o rugăciune de cercetare, în care să lăsăm Duhul lui Dumnezeu să se reverse din belșug peste noi și să ne vorbească, să ne cerceteze în aceste direcții. Ne rugăm cu toții Domnului.
se ivește solul celui necurat. Dumnezeu e tăria mea, când armatele de duhuri cerul au întunecat. Dumnezeu e tăria mea, când tot iadul stă în picioare pregătit pentru război și simt că sufletul se zbate prins în cursa grea. Mă aplec în rugăciune și aștept ajutorul slavei. Dumnezeu e tăria mea, Dumnezeu e tăria mea de post, pentru sufletul meu ajutor. Când povara e grea, Dumnezeu e tăria mea, Dumnezeu e tăria mea de post, pentru sufletul meu ajutor. Când povara e grea, Dumnezeu e tăria mea. Dumnezeu are putere ca în cer și pe pământ. Dumnezeu e tăria mea, tot ce în lume se întâmplă este scris și în cuvânt. Dumnezeu e tăria mea, încercarea când e mare și se pare că mă îngroapă. Întunericul e greu și nu mai pot vedea. Plec și fruntea și genunchii, dar înalt spre ceruri drumul. Dumnezeu e tăria mea, Dumnezeu e tăria mea de post, pentru sufletul meu ajutor. Când povara e grea, Dumnezeu e tăria mea, Dumnezeu e tăria mea de post, pentru sufletul meu ajutor. Când povara e grea, Dumnezeu e tăria mea, Dumnezeu e tăria mea de post, pentru sufletul meu ajutor. Când povara e grea, Dumnezeu e tăria mea. Am cântat împreună că atunci când povara ne este grea, când încercarea este mare, Dumnezeu este tăria noastră. De aceea haideți în această rugăciune să-i spunem Domnului încercările, problemele, să-i spunem Domnului poverile și sarcinile pe care le purtăm și să le lăsăm aici, să nu le mai purtăm. De multe ori le luăm înapoi cu noi și spunem, Doamne, dați ale noastre. Haideți să nu fim egoiști, să le lăsăm Domnului poverile noastre, pentru că El a promis că El poartă poverile noastre și sarcina noastră o ia asupra Lui. Haideți în această seară, în această rugăciune, să venim înaintea Domnului cu problemele, cu poverile, cu încercările noastre, să-i le spunem Domnului și fie ca Domnul să le ridice de peste noi în seara aceasta. Ne rugăm cu toții Domnului. Ne închinăm, Doamne.
Vă invit să reocupați locurile și aș vrea să vă spun un bun venit tuturor acelora care ne vizitați în seara aceasta. Spun un bun venit și fratelui Ionel Morariu. El vine de la Udvin, este slujitor al Domnului acolo în biserica din Udvin. Ne bucurăm de prezența Domnului și de prezența Lui în seara aceasta în casa Domnului. Ne bucurăm de prezența fiecăruia, de fapt, și vrem ca și Domnul să se bucure de prezența noastră în seara aceasta. Haideți să continuăm să lăudăm numele Domnului cântând și în sensul acesta îi vom asculta pe tineri slujind și apoi și copiii Domnul să-i binecuvinteze. Pe pământ, necazuri multe sunt, dar sus la cer privim, ne așteaptă o sărbătoare acolo sus, când toți vom sta la masă cu Iisus. Vom fi poftiți cu El la masă, vom mânca mană cerească, haina nouă cea de nuntă vom purta. Vom striga Domnul Dumnezeul mântuirii, laudă-Lui. Vom striga Aleluia, glory, când vom fi acolo la nunta Mielului. Vom striga Sfânte Domnul Dumnezeul mântuirii, laudă-Lui. Vom striga Aleluia, glory, când vom fi acolo la nunta Mielului. Ce-și așteaptă mirele, te așteptăm, Iisuse, Tu ești regele, căci vrem să te auzim atunci cum ne spui, veniți binecuvântații Domnului. Vom fi poftiți cu El la masă, vom mânca mană cerească, haina nouă cea de nuntă vom purta. Sfânte Domnul Dumnezeul mântuirii, laudă-Lui. Vom striga Aleluia, glory, când vom fi acolo la nunta Mielului. Vom striga Sfânte Domnul Dumnezeul mântuirii, laudă-Lui. Vom striga Aleluia, glory, când vom fi acolo la nunta Mielului. Poftiți cu El la masă, vom mânca mană cerească, haina nouă cea de nuntă vom purta. Vom striga Sfânte Domnul Dumnezeul mântuirii, laudă-Lui. Vom striga Aleluia, glory, când vom fi acolo la nunta Mielului. Vom striga Sfânte Domnul Dumnezeul mântuirii, laudă-Lui. Aleluia, glory, glory, când vom fi acolo la nunta Mielului. Aleluia, glory, glory, când vom fi acolo la nunta Mielului.
Zi de zi eu vreau să respir cuvântul Tău și mă rog, Doamne, tot mai mult să Te cunosc, condu-mă Tu fiecare clipă ce-o trăiesc. Zi de zi, Doamne, vreau să luminez mereu. Zi Este scris în Scriptură că Domnul scoate o întăritură de laudă din gura copiilor. Domnul să-i binecuvânteze și să-i ajute ca ceea ce au cântat să-și împlinească în fiecare zi, să slujească și să-L urmeze pe Domnul Iisus. Lăsăm ca în continuare tot copiii să cânte, copiii de la Chevereș, Domnul să-i binecuvânteze și pe ei, să cânte. În urma lor, grupul de surori va cânta spre slava Domnului, iar după ele, grupul Asher. Domnul să-i binecuvânteze. Slăvit să fie Dumnezeu! În fine. Dumnezeu să binecuvânteze și să întărească pe acești copii. Vă spun că au emoții. Nu este simplu lucrarea care o fac cu ei, dar vă mărturisesc că e o bucurie. Dacă cumva se întâmplă să deranjeze biserica, vă rog să nu vă supărați pe ei. Vă rog să fiți plini de răbdare, pentru că Dumnezeu nu numai la dragoste ne îndeamnă, ci și la răbdare. Dacă El a avut răbdare cu noi atâția ani, să avem și noi răbdare cu unii cu alții. Degeaba avem dragoste dacă nu avem și răbdare. Pentru că una cu alta trebuie să se lege. Vă rog în numele Domnului Iisus, fiți primitori și în răbdare, nu numai în dragoste. Eu vă mulțumesc că cei care mă ajută, cei care mă sprijină în rugăciune. Și eu țin să cred că într-o bună zi și ei vor ajunge copilul Dumnezeu. Ei n-au crescut într-o familie cum ați crescut mulți dintre voi. Și nu e ușor. Nu vă așteptați de la ei să fie copii disciplinați, că
nu vor fi dezvoltați așa de repede. M-aș bucura să fiți înțelegători, să fiți iubitori, dacă puteți să le oferiți și voi dragoste, e și mai bine. Poate unii dintre ei sunt lipsiți de dragoste. Vă rog în numele Domnului Iisus, dacă puteți să le oferiți, să le oferiți. Vă mulțumesc mult! Voi slăvi pe mielul gloriei, Regelui regilor mă închin. Voi slăvi pe mielul gloriei, Regelui eu mă închin. Și mâinile milenari și înaintea ta vin, mâinile milenari și mă bucur în tine. Ridicați mâinile către cer, lumea întreabă de ce, eu le spun că-mi iubesc regele. Și mâinile milenari și înaintea ta vin, mâinile milenari și mă bucur în tine. Ridicați mâinile către cer, lumea întreabă de ce, eu le spun că-mi iubesc regele. Voi să vii pe mielul gloriei, Regelui regilor mă închin. Voi să vii pe mielul gloriei, Regelui eu mă închin. Și mâinile milenari și înaintea ta vin, mâinile milenari și mă bucur în tine. Ridicați mâinile către cer, lumea întreabă de ce, eu le spun că-mi iubesc regele. Și mâinile milenari. Totuși îmi cer scuze că intervin, dar vreau să vă spun că mulți dintre ei învață cântările și totuși că unii dintre ei nu știu să citească. Și totuși reușesc să învețe cântările. Totuși, vă rog încă o dată în numele Domnului Iisus, când vă rugați, să vă rugați și pentru Chevereș. Domnul Iisus să vă binecuvânteze. Amin. Poți să-L chem pe Domnul, chiar și când ți-e greu. Cu putință este tot la Dumnezeu. Poți să-L chem pe Domnul, chiar și când ți-e greu. Cu putință este tot la Dumnezeu. Mare este Domnul, mare în orice fel, nimeni nu-i mai mare și mai bun ca El. Mare este Domnul, mare în orice fel, nimeni nu-i mai mare și mai bun ca El. Poți să cer minunea, cât de mare ar fi, dacă ți-e spre bine, El o va împlini. Poți să cer minunea, cât
spre bine, El o va împlini. Mare este Domnul, mare în orice fel, nimeni nu-i mai mare și mai bun ca El. Mare este Domnul, mare în orice fel, nimeni nu-i mai mare și mai bun ca El. Poți să-L chem pe Domnul chiar și când ți-e greu, cu putință este tot la Dumnezeu. O să cer minunea, cât de mare ar fi, dacă ți-e spre bine, El o va împlini. Mare este Domnul, mare în orice fel, nimeni nu-i mai mare și mai bun ca El. Mare este Domnul, mare în orice fel, nimeni nu-i mai mare și mai bun ca El. O, Domnul meu, cât de minunat ești Tu, cuvântul Tău este sfântul adevăr, promisiunile pe toate Tu le împlinești, chiar prin ele și credința ne întărești. Promisiunile sunt da, amin, în Hristos nu este nu. Promisiunile sunt da, amin, Iisus. Cât de credincios ești, promisiunile sunt da, amin, în Hristos nu este nu. Promisiunile sunt da, amin, Iisus. Cât de credincios ești Tu. Ca de vulturi vom fugi și nici nu vom obosi, în prezența Ta-i tăria de a fi ca Iisus, până în ziua când vom fi în cerul sus. Promisiunile sunt da, amin, în Hristos nu este nu. Promisiunile sunt da, amin, Iisus. Sunt da, amin, în Hristos nu este nu. Promisiunile sunt da, amin, Iisus. Cât de credincios ești, promisiunile sunt da, amin, în Hristos nu este nu. Promisiunile
Frățiorul Adonis este nerăbdător să ne cânte o cântare, Domnul să-l binecuvinteze, după el și tinerii vor cânta și apoi sora Andreea, Domnul să o binecuvinteze. Tu m-ai creat să semăn cu tine. Tu mi-ești model de sfântă iubire. Tu mă cunoști, mă știi cel mai bine. Nu sunt ascuns de fața ta. Mâinile tale m-a ascultat, viața mea modelat. Vorbele tale m-au rănit, Duhul mi-a răcorit. Când se aude vocea ta, mi-mi zăbește inima. Cerul e aproape de pământ, tot ce îi atinge sfânt. Când se aude vocea ta, mi-mi zăbește inima. Tu mă înconjori cu dragostea și bucuria ta. Vreau să rămân aproape de tine. Vreau să admir tot ce ești tu. Tu mă înveți tot ce e bine. Vreau să devin tot ce vrei tu să fiu. Mâinile tale m-au ascultat, viața mea modelat. Vorbele tale m-au hrănit, Duhul mi-a răcorit. Când se aude vocea ta, mi-mi zâmbește inima. Cerul e aproape de pământ, tot ce atinge sfânt. Mâinile tale m-au ascultat, viața mea modelat. Vorbele tale m-au hrănit, Duhul mi-a răcorit. Când se aude vocea ta, mi-mi zâmbește inima. Cerul e aproape de pământ, tot ce atinge sfânt. Când se aude vocea ta, mi-mi zâmbește inima. Tu mă înconjori cu dragostea și bucuria ta. Tu mă înconjori cu dragostea și bucuria ta. Amin.
iubit Domnul Iisus. Toți se închinau, pe El îl adorau. Tu ești vrednic, Mielul lui Dumnezeu, și eu doresc să ajung să văd noul Ierusalim. Ierusalim, chiar să pășesc pe străzile tale, pe aur curat să alerg neîncetat. Ierusalim, tu te doresc lângă râul vieții, sus la tronul lui Dumnezeu.
Dacă am fost atenți la refrenul acestei cântări, care spunea: în Tine, Doamne, mă încred neîncetat. Noi ne încredem în Domnul atunci când lucrurile merg bine, sau cel puțin binișor. Dar ne este mai greu să ne încredem în Domnul atunci când lucrurile nu merg chiar așa de bine. Și totuși, care sunt motivele care ne fac pe noi să ne încredem în Domnul? Vă invit să ne ridicăm pe picioare, să citesc ceea ce spunea Domnul poporului său Israel și cred că este o promisiune pe care putem să ne rezervăm și noi. Acum, spune Biblia, Isaia, capitolul 43, începând cu versetul 1. Acum, așa vorbește Domnul care te-a făcut, Iacove, și Cel ce te-a întocmit, Israele: nu te teme de nimic, căci eu te izbăvesc, te chem pe nume, ești al meu. Dacă vei trece prin ape, eu voi fi cu tine și râurile nu te vor înneca. Dacă vei merge prin foc, nu te va arde și flacăra nu te va aprinde, căci eu sunt Domnul Dumnezeul tău, Sfântul lui Israel, Mântuitorul tău. Eu dau Egiptul ca preț pentru răscumpărarea ta, Etiopia și Saba în locul tău. De aceea, pentru că ai preț în ochii mei, pentru că ești prețuit și te iubesc, dau oameni pentru tine și popoare pentru viața ta. Amin. Este promisiunea pe care Dumnezeu ne-a făcut-o fiecăruia dintre noi, pentru că El ne-a întocmit. Aș vrea în aceste momente, pentru că știu că atunci când venim la casa Domnului, avem în inimile noastre multe dorințe, multe cauze care pentru unii par de nerezolvat, dar la Domnul este rezolvare pentru toate, slăvit să fie numele Său. De aceea am vrea să facem o rugăciune în care să aducem înaintea Domnului toate cauzele noastre. Aș vrea încă o dată să facem această rugăciune, să-L încredințăm pe fratele Ștefi în mâna Domnului. Credem că Domnul poate să lucreze. Și mâine dimineață, când este programat pentru o operație, să nu mai fie nevoie de operație. Domnul poate să facă asta. Iar dacă nu, pentru că e scris, Domnul a spus aici, nu a spus nu vei trece prin ape, a spus dacă vei trece prin ape, eu voi fi cu tine. Dacă va trebui să treacă pe acolo, Domnul să fie cu el. Domnul să fie cu mâna medicilor, Domnul să aibă milă de el și de toți cei care avem nevoi. Dacă mai sunt nevoi, dacă mai sunt cauze, cred că Domnul le cunoaște pe toate, dar haideți să arătăm înaintea Domnului, printr-o ridicare de mână, nevoile noastre. Este semnul prin care arătăm Domnului că noi nu le putem rezolva și dorim ca El să le rezolve. Haideți să ne închinăm înaintea Lui în rugăciune cu cauzele care au fost aduse înaintea Domnului și să ne rugăm ca Domnul să aibă milă, să se îndure și să lucreze. Amin. Ne închinăm Domnului cu toții în rugăciune.
Vă invit să reocupați locurile dumneavoastră. În continuare vrem să înălțăm numele Domnului. Fratele Cristi, Domnul să-l binecuvânteze, va face acest lucru. M-am gândit la ce am cântat astăzi în biserică. Și m-am gândit că aici a fost un colț de rai, dar poate am stat puțin nepăsător. Mă gândeam ce mare har să lăudăm pe Dumnezeu. Am făcut-o din toată inima, am venit aici plin de bucurie să lăudăm Împăratul. Uităm în jurul nostru și contextul ăsta ne se pare că totul se cutremură, toată lumea asta. Dar de fiecare dată când venim înaintea lui Dumnezeu, avem un moment special, un moment în care să lăudăm pe Cel care merită, e singurul care merită. Aș vrea să mulțumim Domnului în această cântare, să o cântăm împreună, să mulțumim de apa care o avem, să mulțumim de rugăciunea în care mai putem vărsa lacrimi, să mulțumim Domnului pentru tot ce ne-a dat. Că e o mare casă, fim sănătoși și chiar dacă avem probleme, oamenii din jur se tot întreabă, dar cum mergeți voi la pocăiți acolo dacă nu vă dau nimic? Cum mergeți și lăudați pe Dumnezeu dacă aveți probleme și aveți necazuri, aveți boli în trupurile voastre? Noi avem un împărat, un Dumnezeu viu, o țară pe care am cântat, care o așteptăm cu toți. Haideți să vedem împreună în această cântare. Mulțumesc de apă dulce, de izvor ce e tare pentru apa tulburată, vărsărea. Doamne, ține minte numai ce-am făcut pe planul Tău, dar nu-ți mai aduci aminte de nimic din ce-a fost rău.
Mulțumesc de ziua plină, folosită în Hristos. Cere tare pentru ziua ce-am pierdut-o fără folos. Doamne, ține minte numai ce-am făcut pe placul Tău, dar nu-ți mai aduce aminte de nimic din ce-a fost rău. Doamne, ține minte numai ce-am făcut pe placul Tău, dar nu-ți mai aduce aminte de nimic din ce-a fost rău. Mulțumesc de tot ce-n viață, pentru Domnul am făcut. Cere tare pentru câte nu i-am dat și le-am pierdut. Haideți la biserică. Doamne, ține minte numai ce-am făcut pe placul Tău, dar nu-ți mai aduce aminte de nimic din ce-a fost rău. Doamne, ține minte numai ce-am făcut pe placul Tău, dar nu-ți mai aduce aminte de nimic din ce-a fost rău. Min la așa o rugăciune și fie ca Domnul să ne asculte cântarea și rugăciunea rostită. Haideți acum împreună să ne închinăm Domnului cu darurile noastre benevole în timp ce vom cânta Domnului, ridicați pe picioare, iar după aceasta ascultăm cuvântul Domnului prin fratele Ionel Morariu, Domnul să-l binecuvinteze.
Haideți, așa cum stăm pe picioare, cred că nu e prea greu să ținem Biblia în mână, deschisă la prima carte a Bibliei, la capitolul 4 din Geneza, și vom citi pentru, sper, învățătura noastră a tuturor în seara aceasta, de la primul verset până la versetul 14. Geneza, capitolul 4, de la versetul 1 până la versetul 14. Textul spune în felul următor. Avram s-a împreunat cu nevasta sa Eva. Ea a rămas însărcinată și a născut pe Cain. Și a zis: am căpătat un om cu ajutorul Domnului. A mai născut și pe fratele său Abel. Abel era cioban, iar Cain era plugar. După o bucată de vreme, Cain a adus Domnului o jertfă de mâncare din roadele pământului. Abel a adus și el o jertfă de mâncare din oile întâi născute ale turmei lui și din grăsimea lor. Domnul a privit cu plăcere spre Abel și spre jertfa lui, dar spre Cain și spre jertfa lui n-a privit cu plăcere. Cain s-a mâniat foarte tare și i s-a posomorât fața și Domnul a zis lui Cain: pentru ce te-ai mâniat și pentru ce ți s-a posomorât fața? Nu-i așa. Dacă faci bine, vei fi bine primit, dar dacă faci rău, păcatul pândește la ușă. Dorința lui se ține după tine, dar tu să-l stăpânești. Însă Cain a zis fratelui său Abel: haidem să ieșim la câmp. Dar pe când erau la câmp, Cain s-a ridicat împotriva fratelui său Abel și l-a omorât. Domnul a zis lui Cain: unde este fratele tău Abel? El a răspuns: nu știu, sunt eu păzitorul fratelui meu? Și Domnul a zis: ce ai făcut? Glasul sângelui fratelui tău strigă din pământ la mine. Acum blestemat ești tu, izgonit din ogorul acesta care și-a deschis gura ca să primească din mâna ta sângele fratelui tău. Când vei lucra pământul, să nu-ți mai dea bogăția lui, pribeag și fugar să fii pe pământ. Cain a zis Domnului: pedeapsa mea e prea mare ca să o pot suferi. Iată că tu mă izgonești azi de pe fața pământului, eu va trebui să mă ascund de fața ta și să fiu pribeag și fugar pe pământ și oricine mă va găsi mă va omorâ. Amin. Vă rog frumos să ocupați locurile. Mă aflu în seara aceasta înaintea dumneavoastră la invitația fratelui Mihai, prieten de-al meu, Dumnezeu să-l binecuvinteze. Am răspuns cu plăcere acestei invitații și totodată, înainte să ne apropiem de Cuvântul lui Dumnezeu, vin și aduc înaintea dumneavoastră salutări sfinte, salutări transmise de către Biserica Domnului, Biserica Penticostală din Udvin, tot Filadelfia se numește, multe Filadelfia avem noi la Penticostali, Dumnezeu să ne binecuvinteze, să vă binecuvinteze și pe dumneavoastră și să ne ajute să propășim înaintea lui Dumnezeu. Și dacă ar fi să leg puțin acest salut de oarecum contextul general al închinării, ale laudelor care au fost aduse în casa Domnului aici, în seara aceasta, și a faptului că deja a fost evocată alergarea noastră, și anume alergarea noastră spre cer, spre noul Ierusalim, revin și leg ideea și spun să dea Domnul și să ne ajute pe toți împreună să ajungem cu adevărat în noul Ierusalim. Amin. În seara aceasta am venit înaintea dumneavoastră și cred eu călăuzit de Duhul lui Dumnezeu cu textul acesta și cu o anumită idee care mă frământă de ceva vreme, ori de câte ori ajung să trec peste textul acesta, ori în cugetările mele, ori citind din Cuvântul lui Dumnezeu, și anume aș dori ca să tratăm un anumit subiect pe care îl putem vedea dezvoltat în textul acesta și nu numai în textul acesta, în destul de multe texte din Scriptură, dovadă că Dumnezeu este foarte interesat de subiectul acesta, și aș dori ca în seara aceasta să dezbatem puțin
problema următoare, sau dacă ar fi să intitulez mesajul din această seară, ar suna ceva de genul următor. Creștinul, și nu orice fel de creștin, este, sau haideți să vă întreb, să pun o întrebare de fapt. Dacă aș veni înaintea dumneavoastră și aș spune creștinul este periculos în biserică, cum ar suna afirmația aceasta? M-ar zgâria pe ochi, pe urechi, pe ce vreți dumneavoastră. N-are cum creștinul să fie periculos și mai ales în biserică. Și când spun biserică, mă refer nu neapărat la adunarea Domnului de aici din Moșnița Nouă sau de oriunde ar fi ea, ci biserica Domnului ca trup al Domnului Iisus Hristos. Creștinul nu poate fi periculos în biserică, în trupul Domnului Iisus Hristos. E adevărat? E adevărat. Pentru că acest creștin trebuie să facă parte din trupul Domnului Iisus Hristos și ca parte a trupului Domnului Iisus Hristos, el trebuie să fie o binecuvântare pentru celelalte mădulare ale trupului. Dar există o situație în care creștinul este periculos în biserică, adică este periculos în trupul Domnului Iisus Hristos. Și dumneavoastră vă întrebați când? Oare zici vreo erezie? Oare nu zici vreo erezie? Hai să ascultăm. Creștinul este periculos în trupul Domnului Iisus Hristos atunci când el este căldicel. Atunci când el este căldicel. Prima dată când stăteam și gândeam și cugetam la textul acesta și mi-a venit ideea aceasta în minte, cred eu că de la Duhul Sfânt am stat, m-am oprit, am făcut liniște în mintea mea. Am făcut liniște în jurul meu și am zis, stai puțin că e o problemă. Este sau poate fi cu adevărat un creștin, chiar și el căldicel, periculos pentru trupul Domnului Iisus Hristos? Ce mă învață cuvântul Domnului? Ce mă învață Biblia în ansamblul ei? Și pentru aceasta, fără să intru în foarte multe amănunte, haideți să înțelegem de fapt ce înseamnă căldicel. Spune cuvântul Dumnezeu în altă parte, o dorință, o exprimare a dorinței lui Dumnezeu și anume, zice Domnul, dacă ai fi rece, dacă ai fi în clocot, bine ar fi să fii în aceste două situații, nu neapărat situații diametral opuse, cum unii promovează această idee, dar din păcate, tu nu ești nici rece, tu nu ești nici în clocot, tu ești căldicel și spune cuvântul lui Dumnezeu, pentru că ești căldicel, am să te, e un cuvânt urât lucrul acesta, am să te vărs din gura mea. Și când Domnul Iisus Hristos vine și spune lucrul acesta, că ești căldicel, îmi pare rău că ești căldicel, cui se adresează? Se adresează Domnul Iisus Hristos unor oameni din lume, unor neștiutori de cuvântul lui Dumnezeu, unor neștiutori ai căii lui Dumnezeu? Nu! Atunci când Domnul Iisus Hristos vine și spune afirmația aceasta, când pune eticheta aceasta, din păcate dureroasă, vorbește cu o biserică, vorbește cu niște creștini. Îi spune că și cataloghează ca și creștini căldicei. Nu fug la ultima carte a Bibliei în seara aceasta, am adus argumentul acesta și ca să înțelegem și mai bine contextul acestei pelegrinări a noastră prin cuvântul lui Dumnezeu, mai ales prin textul citit, vă mai aduc înaintea dumneavoastră o situație. Am o fetiță, Dumnezeu să mi-o binecuvinteze, și sunt la capitolul, din păcate e un capitol lung cu foarte multe paragrafe, sunt la capitolul în care cu fetița mea trebuie să învățăm, mă includ și eu în situația asta ca să nu se simtă singură, să învățăm să facem ordine în camera ei. Are jucării, ca orice copil. Nu știu dacă multe din ele sunt scumpe, majoritatea din ele sunt din alea, din pungi de pufuleți. Și a adunat un morman mare de jucării și după ce se joacă cu ele, vine un capitol care ei nu-i place. Și anume,
acela că trebuie să le strângă și nu să le strângă oricum, ci să le strângă frumos pe categorii ca atunci când se mai joacă cu ele și mi-ar place să nu se joace deodată cu toate, eu ca părinte zic asta, atunci când se va mai juca cu ele, să știe de unde să și le aleagă. Pentru că există situația în care caute o anumită jucărie, nu prea știe să-mi explice care din ele și de multe ori, chiar dacă mi-ar explica-o, nu știu unde îi, și pentru ca să dea de jucăria aia, tot sacea de jucării care i-am pus la dispoziția ei, toți îi răstoarnă înapoi să caute jucăria și după ce o găsit-o, o ia, se bucură, se întoarce și pleacă, spre disperarea mea. Și zic, stai puțin, că nu e bine! Noi trebuie să punem înapoi jucăriile la locul lor și ar fi bine să le punem pe categorii. De-aia tati ți-a adus tot felul de sajine, de jucării, de lădițe din acelea. Le punem pe categorii ca să ne fie mai ușor. Nu-i prea place ei subiectul acesta, ia 2, 3, 4 jucării, le pune acolo și zice, gata tati, nu-i gata, că uite nu stau bine, nu sunt ok. Și la început m-a supărat afirmația ei care deja și-a încetățenit-o în vocabular și care sper să reușim să o scoatem. Vine și zice, lasă tati, e bine și așa, e bine și așa. Și am stat și m-am gândit de multe ori, noi ca și copii al lui Dumnezeu, și de multe ori Dumnezeu folosește comparația asta, metafora asta, spuneți-i cum vreți, folosește relația aceasta foarte des în Biblie, El Tatăl, Părintele și noi copiii. Noi ca și copii al lui Dumnezeu, de multe ori ne comportăm înaintea lui Dumnezeu folosind aceeași sintagmă. Lasă, Doamne Dumnezeule, că în viața mea se poate și așa. Și Dumnezeu vine în cuvântul Său, nu. Haide, fă ordine în viața ta. Haide, așează lucrurile, pune lucrurile așezate așa cum trebuie, așa cum cuvântul meu te învață. Încerc să fac așa, să spăl puțin lucrurile în viața mea și să zic, Doamne Dumnezeule, lasă, uite-te Tu la efortul meu, chit că acest efort al meu n-a generat, să zic așa, performanță înaintea Ta, dar am transpirat, poate fără înțelepciune, dar uite-te că, las că se poate și așa. Când vin și spun lucrurile acestea, îmi permit să le spun înaintea dumneavoastră pentru că am un atu foarte mare înaintea dumneavoastră și anume faptul că nu vă cunosc. Și când spun lucrurile acestea, le spun pentru că le-am văzut și le văd în multe domenii din viața mea. Se poate și așa, Doamne. Se poate și așa și de multe ori Duhul lui Dumnezeu vine și mă trage în cugetul meu la răspundere și zice, nu cumva acum ești căldicel înaintea mea? Pentru că, practic, dacă ar fi să definim termenul acesta de căldicel, printr-o singură frază, printr-o singură expresie, putem să-l definim în felul acesta. Căldicel înseamnă că se poate și așa. Dragii mei, haideți să vedem ce s-a întâmplat cu unul dintre oamenii căldicei care la un moment dat în viața lor a avut o relație cu Dumnezeu. Și ce rău, dacă a fost rău, ce rău a generat pentru el însuși și pentru cei din jurul lui. De multe ori noi spunem următorul lucru, mai fac o mică paranteză, sper să o termin repede. Atunci când în viața noastră este o anumită dezordine, să nu-i zic păcat. Atunci când în viața noastră există un anumit dezechilibru spiritual, spunem, lasă că mă-i descurca eu cu Dumnezeu, lasă că mă înțeleg eu cu Dumnezeu, lasă că mă târguiesc eu cu Dumnezeu, lasă că Dumnezeu este bun și mă vede și mă înțelege și aproape niciodată din ce văd la mine și din ce văd discutând cu alții, aproape niciodată nu-mi pun problema faptului că eu deja sunt așezat în trupul lui Hristos și că prin atitudinea mea de multe ori influențez sau deranjez sau jignesc sau rănesc pe cei din jurul meu. Adică ceilalți copii al lui Dumnezeu. Prin viața mea căldicică afectez alți creștini de lângă mine, care sunt trupul Domnului și pentru care Domnul Iisus Hristos a murit la fel de mult ca și pentru mine, dacă aș putea să spun așa.
Nu conștientizăm lucrul acesta. Zicem, lasă că Domnul este bun, milos, mă iartă și când ajung să dezvolt doar sensul acesta sau doar atributul acesta al lui Dumnezeu în viața mea de milos, atât, ajung să mă joc cu păcatul, ajung să nu-mi dau seama că afectez trupul Domnului Iisus Hristos, pe cei de lângă mine care sunt afectați, sunt triști, sunt abătuți. De multe ori, dacă ar fi să duc lucrurile puțin pe un plan spiritual mai mare, fără să cad în misticism, pot spune că din cauza mea de multe ori s-ar putea ca diavolul cu luptele lui să-i atace pe cei din jurul meu. Spun lucrul acesta pentru că suntem angrenați într-un mecanism pe plan spiritual în care noi trebuie să luptăm împotriva căpeteniilor văzduhului, împotriva duhurilor răutății, spune cuvântul lui Dumnezeu. Suntem angajați într-un astfel de război. Și din moment ce suntem angajați într-un astfel de război, implicit noi trebuie să ne cunoaștem locul. Noi trebuie să ținem absolut totdeauna scutul, pavăza la locul ei, pentru că altfel, lăsând garda jos, s-ar putea să fim răniți. Mediocritatea, dacă ar fi să folosesc un alt sinonim pentru căldicel, mediocritatea în viața mea, să mă dau pe mine exemplul, va duce la suferința multora din jurul meu. Multora, când zic, mă refer la copii al lui Dumnezeu. Pentru că, într-adevăr, și aș vrea să susțin această idee, creștinul căldicel este periculos în biserică. Primul lucru pe care aș dori ca să-l discutăm vis-a-vis de acest subiect ar fi următorul care reiese din textul acesta. Spune cuvântul lui Dumnezeu în textul acesta că, la un moment dat, cei doi copii ai primului cuplu din lumea aceasta, Adam și Eva, cei doi copii vin înaintea lui Dumnezeu cu o jertfă. Inițiază, ei iau atitudine și este curios cuvântul lui Dumnezeu, cine ia atitudine? Cui vine prima dată ideea? Spune cuvântul lui Dumnezeu în felul următor. După o bucată de vreme, Abel a adus Domnului o jertfă de mâncare din roadele... Zice așa? Nu zice așa. După o bucată de vreme, spune cuvântul lui Dumnezeu, Cain, ia uitați cine are inițiativa, Cain a adus Domnului o jertfă de mâncare din roadele pământului, pentru că am înțeles faptul că acest Cain era agricultor, era plugar. Și vine la un moment dat Cain, ia inițiativă ca cel mai mare, să zic așa, și vine înaintea Domnului și aduce o jertfă Domnului. Jertfă, subliniez cuvântul acesta. Începutul versetului 4 mă lasă să înțeleg următorul lucru. Spune în felul următor începutul versetului 4. Abel a adus și el o jertfă de mâncare Domnului. Această conjuncție și, fără să intru foarte mult pe domeniul acesta speculativ, mă face pe mine să înțeleg, cel puțin din construcția în limba română a textului, a sensului, faptul că Abel n-a avut inițiativă, dar l-a copiat pe frate-său. Așa spune, da? După bucată de vreme, Cain a adus o jertfă Domnului. Abel a adus și el o jertfă Domnului. După ce a adus-o Cain, după ce l-a văzut pe Cain ce face, Abel, ca cel mai mic, care totdeauna ăștia mici copiază pe ăștia mari, hai să aduc și eu. S-a uitat la Cain, spune cuvântul lui Dumnezeu, anticipând puțin ceea ce vreau să discutăm puțin mai târziu, o anumită idee, s-a uitat la Cain, spune că Abel a adus înaintea Domnului o jertfă de mâncare din noile întâi născute, cel mai bun rod al lui. Despre Cain nu ne spune că din cele mai bune roade, e o speculație, posibil ca să fi fost cele mai bune roade și la Cain, pentru că Abel a văzut lucrul acesta și l-a copiat, dar vine cuvântul lui Dumnezeu și subliniază ceva. Amândoi au adus o jertfă
Și concluzia e următoarea. Jertfa unuia Dumnezeu o primește și jertfa celuilalt Dumnezeu nu o primește. Am auzit multe predici, am citit în multe părți, multe explicații vis-a-vis de următoarea problemă sau dilemă. De ce Dumnezeu a primit jertfa lui Abel și nu a primit jertfa lui Cain? Sunt multe teze pe subiectul acesta și pe problema aceasta. Vin înaintea dumneavoastră cu 3. Se spune faptul că Dumnezeu a primit jertfa lui Abel pentru că jertfa lui Abel a presupus vărsare de sânge și n-a primit jertfa lui Cain pentru că jertfa lui Cain a fost din roadele câmpului și n-a fost cu vărsare de sânge. Ori jertfele înaintea Domnului trebuie să fie cu vărsare de sânge. Pentru că este o jertfă pentru păcat și pentru că jertfa pentru păcat presupune vărsare de sânge. Este o teză pe care unii o susțin din textul acesta. Nu o elimin de tot. Doar dacă ar fi să cugetăm puțin asupra ei, aș dori să ridic înaintea dumneavoastră o mică problemă sau un anumit aspect. Și anume, spune cuvântul lui Dumnezeu în Romani, prin gura apostolului Pavel, următorul lucru. Dumnezeu va judeca lumea în felul următor. Pe cei cu lege îi va judeca după lege. Pe cei fără lege îi va judeca acolo, în starea lor, fără lege. Cei care vin și susțin teza aceasta din textul acesta, vin și aduc legea lui Moise și o inserează într-o perioadă cronologică în care nu exista legea lui Moise. Și nu cred că din textul acesta Dumnezeu a judecat cele două jertfe din prisma acestei legi. Nu cred că ăsta a fost motivul lui Dumnezeu ca să primească jertfa lui Abel, că a fost cu vărsare de sânge, și să nu primească jertfa lui Cain, pentru că acest Cain a adus mere, banane și pătrunjel înaintea lui Dumnezeu. Nu cred că ăsta a fost motivul. Pentru că spiritul Bibliei în ansamblul ei nu mă învață lucrul acesta. Apoi, a doua teză care o aduc unii este următoarea. Spun faptul că acest Abel a adus înaintea lui Dumnezeu, așa cum este menționat, jertfă înaintea Domnului din cele dintâi oi ale lui, primele născute din turma lui. Adică, cu alte cuvinte, a dat înaintea lui Dumnezeu ce-a fost mai bun. Despre Cain nu ne spune lucrul acesta, există păreri împărțite că s-ar putea ca acest Cain să aducă înaintea lui Dumnezeu niște mere stricate, să aducă varza care nu a putut să o vândă la piață, să o aducă înaintea Domnului și să o dea înaintea Domnului. Știți, de multe ori, să fac iar o mică paranteză, noi dăm de multe ori în numele Domnului multe, dăm și bani, dar dăm și haine, dăm și papuci și zicem, le dăm în numele Domnului. Dar de regulă, ce dăm în numele Domnului, nici la second hand n-ai mai putea băga. Pentru că dăm cămașa rosolită, dăm papucii care deja sunt super uzați, îi dăm înaintea Domnului, nu să se ducă în Oltenia, să se ducă acolo, că o fi bun pentru cineva, îi dăm înaintea Domnului. Am închis paranteza, trageți dumneavoastră concluzia. Și spun oamenii aceștia care susțin această teză, faptul că pentru că Abel a adus înaintea lui Dumnezeu ce a avut mai bun, Dumnezeu i-a primit jertfa. Și pentru că acest Cain nu ne zice, dar deducem că de-aia n-a primit-o Domnul, a adus înaintea Domnului ce nu i-a plăcut lui. Ce nu merg să pun acolo noua la uiul de ciorbă, nu o lasă că dau Domnului. Din nou nu vin înaintea dumneavoastră să demontez această teză, această idee. E biblică într-un anumit aspect. E biblică, pare rezonabilă.
Într-adevăr, jumătate din ea se bazează pe o anumită speculație și supoziție, pentru că nu știm ce a adus Cain înaintea lui Dumnezeu. Dacă într-adevăr Cain a adus înaintea lui Dumnezeu roadele pământului care nu i-au trebuit lui, e normal ca să nu le primească Domnul. Pare o idee rezonabilă. Dar dacă ar fi să ducem puțin lucrurile mai în adâncimea cuvântului lui Dumnezeu acum, pentru că noi aici, la moșnița nouă, avem harul să avem Biblia cu Noul Testament la îndemână, adică avem și Noul Legământ, adică putem vedea din cuvântul lui Dumnezeu perspectiva lui Dumnezeu în ansamblu, vin înaintea dumneavoastră și mă apropii și mă pregătesc să expun cealaltă teză, a treia. Posibil ca Dumnezeu și atunci n-a fost încadrat de legea lui Moise în ceea ce spun în continuare, pentru că este un Dumnezeu care nu se schimbă, a dat o lege în Vechiul Testament care pare să în Noul Legământ să fie puțin altfel, nu este altfel decât este reinterpretarea ei așa cum vrea Dumnezeu. Posibil ca Dumnezeul acesta neschimbător să aprecieze jertfa fiecăruia în funcție de relația omului cu Dumnezeu, cu El. Cum sună? Vă dau un exemplu actual. Vin înaintea Domnului, din nou eu mă dau exemplu, și dau zeciuială Domnului din tot salarul meu, din tot profitul meu. Mi-am pus, să zicem, 10 fire de roșii în grădină și unul din ele, m-am uitat și astăzi, am pus 15, nu 10, dar nu știu să fac zeciuiala din 15, e mai greu. Zic 10 că e mai ușor la calcul. Dar unul din alea 10 am văzut, e mult mai zdravăn, mai sănătos. Și zic, mamă, ăsta o să scoată niște roșii frumoase. Și zic, Domne, din alea 10, ăsta îl dau Domnului. Ăsta e firul de roșie de părădaisă care îl dau lui Dumnezeu. Am 20 de rânduri de ceapă, 2 rânduri de ceapă le dau Domnului. Și stau eu și fac contabilitate la sânge. Și culmea, mă țin de ea și tot ce rodește și sunt nepărtinitor, ba din contra, rândul de ceapă care îl văd mai zdravă, ăla îl dau Domnului. Nu-l fur pe Domnul, nu-i dau ce nu-mi place, îi dau cei mai buni. Fac în felul acesta, dau Domnului, ba mai mult decât atât, dau mai mult. V-am zis, 15, e mai greu să calculezi zeciuiala din 15 rânduri, da? Din 15 fire de roșii. Și pentru că nu știi să o calculezi, dai mai mult, să fii sigur. Faci și zeciuială, faci și dărnicie, dai Domnului, dar viața ta, sau viața mea, că eu m-am dat exemplu, am uitat, viața mea o trăiesc în păcat. Viața mea o trăiesc în păcat. Acum, supun dreptei dumneavoastră judecăți persoana mea. Cum credeți că va proceda Domnul? Va primi El dărnicia, jertfa mea, când viața mea este murdară și pătată înaintea Lui? Pentru că jertfa mea e perfectă. Pentru că jertfa mea e corectă. Sau să duc puțin lucrurile mai pe plan spiritual. Pentru că, cântarea mea este o cântare care îl proslăvește pe Domnul. Este o cântare care este corectă din punct de vedere biblic. Este o cântare care o cânt din toată inima, deși inima mea, de multe ori, este pătată de conștiința murdară. Dar eu cânt o cântare pe care biserica o apreciază ca o cântare binecuvântată. Și viața mea este o viață de compromis. Vă întreb, primește Dumnezeu kilogramul de roșii sau cântarea lui Ionel, dacă Ionel are o viață compromisă? Primește jertfa? Nu o primește. Cât o fi ea de bună? Vă asigur, potrivit învățăturii generale a cuvântului lui Dumnezeu, faptul că Dumnezeu nu va primi jertfa mea. Mă susțin în ideea aceasta cu un text din Scriptură.
Spune cuvântul lui Dumnezeu în Isaia următorul lucru. Ascultați cuvântul Domnului. Ia aminte la legea Dumnezeului nostru. Ce-mi trebuie mie mulțimea jertfelor voastre, zice Domnul? Sunt sătul de ardările de tot ale berbecilor și de grăsimea vițeilor. Nu-mi place sângele taurilor, oilor și țapilor. Când veniți să vă înfățișați înaintea mea, cine vă cere aceste lucruri? Căci, ca să-mi spurcați curțile, nu mai aduceți daruri de mâncare nefolositoare, căci mi-e scârbe de tămâie, nu vreau luni noi, sabate, adunări de sărbătoare. De ce nu le vrea? Pentru că Dumnezeu în Vechiul Testament, în Vechiul Legământ, le-a poruncit. Și textul până aici, textul din Isaia mă lasă să înțeleg faptul că ei n-aduceau jertfe părtinitoare. Spune cuvântul Dumnezeu să n-aduci un vițel șchiop ca jertfă Domnului. Și nu spune textul aici că aduceau viței sau berbeci șchiopi sau ologi sau handicapați. Nu spune că dacă ar fi fost așa în Israel, ar fi spus Domnul. Deci mă lasă să înțeleg că cel puțin la nivel general plana împlinirea corectă a legii lui Moise. Și totuși vine Domnul și zice, deși o împliniți corect, deși este litera legii între voi, nu mi le mai aduceți. Pentru că spune următorul lucru. Amestecați, da, nu pot să văd nelegiuirea unită cu sărbătoarea. Amestecați lucrurile. Ei erau perfecți, Israel, în Vechiul Legământ, erau perfecți în litera legii. Dar toate sutele și miile de ani cât Dumnezeu le-a dat răgaz până la Domnul Iisus Hristos, n-au înțeles ce înseamnă spiritul legii. N-au înțeles lucrul acesta, fără să alunec în seara aceasta pe termeni juridici. Au fost perfecți mare parte din istoria lor în litera legii, dar n-au înțeles spiritul legii, n-au înțeles dorința lui Dumnezeu. Știți ce făceau ei? Veneau înaintea lui Dumnezeu, au început să învețe pe din cap legea, așa cum de altfel i-a poruncit-o Dumnezeu. Au învățat-o pe din cap toată, perfect, și o aplicau corect. Veneau, aduceau am păcătuit, ce-mi cere Domnul? Un vițel, îl aduc pe cel mai bun. Îl aducea pe cel mai bun, îl tăia după ritual, îl jertfea înaintea Domnului. Jertfa din punct de vedere literal era corectă, era perfectă, era ce a cerut Dumnezeu, a adus-o înaintea lui Dumnezeu ca jertfă pentru vine, ca jertfă pentru păcat și după ce au adus-o, știți ce făceau? Se întorceau de la templu și plecau și se întorceau din nou la viața lor păcătoasă. Se întorceau din nou la viața lor păcătoasă. Împlineau litera legii, dar n-au înțeles inima lui Dumnezeu. N-au înțeles inima lui Dumnezeu. Și vine Dumnezeu în textul acesta și ne spune următorul lucru. Dumnezeu ne primește și apreciază jertfele noastre ale fiecăruia funcție de relația noastră cu El. Eu nu pot 6 zile pe săptămână să fug de fața lui Dumnezeu, să mă ascund de Dumnezeu ca să nu mă vadă ce fac. Și duminica să pun pielea de oaie pe mine, mai ales că e cald acum afară, și să vin să cânt cu toată evlavia înaintea lui Dumnezeu. Nu mă pot aștepta înaintea Domnului ca să-mi primească Dumnezeu închinarea, rugăciunea, predica, cântarea, ce-o fi ea, colecta. Nu mă pot aștepta înaintea lui Dumnezeu să o primească dacă viața mea nu este o viață după voia lui Dumnezeu. Și nu mă refer aici la păcate mari, ci mă refer aici la lucrurile acelea mici care strică viile mari, să nu le numesc vulpi. La situația aia de căldicel. O perioadă de timp am fost în trecutul meu am fost cadru didactic și am avut o categorie de elevi, de studenți mai târziu, care era greu cu ei. Știți de ce era greu? Că nu știam ce să fac, să-i trec sau să nu-i trec. Erau acolo. Parcă dacă te uitai așa, parcă nu meritau să treacă. Te întorceai pe partea dreaptă și ziceai, parcă ar merge, să mai dă-le o șansă. Erau acolo. Dragii mei, aceasta este o situație de creștin căldicel care totdeauna afișează o jertfă frumoasă, o jertfă, dacă aș putea să spun eu, dusă către perfecțiune,
dar care în spate are o relație defectuoasă cu Dumnezeu. Acesta este un creștin căldicel. Și un astfel de creștin, revin la titlul acestui subiect din seara aceasta, un astfel de creștin este periculos în trupul Domnului Iisus Hristos pentru că el generează ceva acolo. Pentru că suntem în trupul lui Iisus Hristos, noi suntem, fără din nou să alunec pe domeniul acesta social, noi suntem în interacțiune unii cu ceilalți. Fără să vrem uneori, noi ne influențăm unul pe celălalt. Cei care au făcut psihologia știu lucrul acesta. De multe ori, fără să vrei, influențezi sau ești influențat de celălalt din anturajul tău. Ori dacă eu, în anturajul meu de prieteni creștini, sunt un căldicel, voi promova această stare în discuțiile mele cu prietenii. Lasă-mă că Dumnezeu e bun. Mulțumim Domnului că încă suntem în era de bunătate a lui Dumnezeu, de dragoste a lui Dumnezeu. Lasă că se poate și așa. Un prieten de-al meu sau un frate din biserică care ar dori mai mult să se sfințească înaintea lui Dumnezeu, vii și pe focul lui arunci apă. Lasă-mă că e bun și așa. Fără să-ți dai seama. Uneori nici nu trebuie să zici lucrul acesta. Sunt situații în care noi, vrem sau nu vrem, suntem modele pentru cei de lângă noi. Dragii mei, nici nu vă dați seama cum copiii noștri ne aleg ca modele în biserică. Am fost copil în biserică și pe vremea respectivă era o altă generație de tineri la mine în biserică și mi-a plăcut foarte mult de 3 frați de acolo din biserica mea. Erau tineri, cum sunt eu acum pe vremea asta. Și stăteam și mă uitam, ei nici în ziua de astăzi nu știu că eu mi-am ales o anumită perioadă din viața mea ca modele. Nici nu și-au dat seama, nici nu știu, nici nu conștientizează acum lucrul acesta. I-am ales ca modele. Cei de lângă noi, copiii noștri, tinerii noștri, ne alegem unul pe altul ca modele până să ajungem la maturitatea să-L alegem pe Domnul. Ne alegem, nu e un lucru rău. Este lucrarea de mentorare a unuia cu celălalt, ajutorare, rugăciune, sfătuire unul cu ceilalți. Ziceți-i cum vreți, găsim principiul acesta în Biblie. Și fără să știm de multe ori, suntem exemple negative prin situația noastră de om, de creștin căldicel, suntem situații negative pentru cei de lângă noi. Și lucrul acesta afectează Biserica Domnului Iisus Hristos. Dragii mei, revin și susțin această idee. Dumnezeu primește jertfele noastre prin prisma relației noastre cu El. Altfel e literă, altfel e slovă moartă, cum spune cuvântul Dumnezeu în altă parte. Aș vrea în continuare să trecem puțin la al doilea subiect pe care doresc să-l discutăm în seara aceasta din textul acesta. Textul acesta este unul dintre textele din Scriptură care ne dă nouă cele mai multe informații despre Cain. Mai avem câteva informații indirecte despre Cain în Evrei, în capitolul 11, când ne spune indirect faptul că lui Cain nu i-a fost primită jertfa tocmai pe această idee că relația lui cu Dumnezeu n-a fost corectă pentru că nu a avut credință. Ne dăm seama lucrul acesta în Evrei prin faptul că lui Abel a fost primită jertfa pentru că a avut credință înaintea lui Dumnezeu. Capitolul 11 din Evrei este capitolul credinței, dar în capitolul acesta 4 din Geneza avem cele mai multe informații despre Cain. Ce mai știm despre Cain din capitolul acesta? În primul rând, vedem faptul că acest Cain este o persoană supărăcioasă. Sunteți de acord cu mine? El cu fratesul. Probabil că erau prieteni buni, s-or mai fi certat, nu s-or certat, dar copiii când au fost, dacă s-au certat, când s-au dus să se culce, tot împăcați au fost. Au crescut, n-au mai fost alți copii pe Maidan, pe strada lor, n-au mai fost. Ei doi. Dar spune cuvântul lui Dumnezeu că în momentul în care Dumnezeu îi primește jertfa lui Abel, Cain se supără. Și a zice,
Lui Cain i s-a posomorât fața, Cain s-a mâniat foarte tare, versetul 5. Acum, avem informația aceasta. Cain este un temperament din ăsta impulsiv, mânios, se supără din orice Cain. Mai vedem ceva despre Cain, ca să învățăm câteva lucruri despre el la capitolul Așa nu. Spune cuvântul Lui Dumnezeu că acest Cain se mânie, dar pe cine se mânie Cain? Pe Abel. Asta reiese din context. Cu cine a avut de-a face după ce a ieșit dinaintea Domnului? O zis așa, în versetul 8. Însă Cain a zis fratelui său Abel, hai să ieșim la câmp, hai cu mine! Și pe când erau la câmp, Cain s-a ridicat împotriva fratelui său Abel și l-a omorât. Pe cine s-a supărat Cain? Pe Abel! Cain este o fire supărăcioasă. Și dați-mi voie să vă mai spun ceva, cu Cain ceva nu e în regulă, aici la etajul superior. Știți de ce? E firesc să te superi, e firesc să te superi. Dar și în firea asta când te superi, pe cine te superi? Pe cine ți-o greșit, nu? Eu știu, ți-o dat unul o palmă, creștinesc, îi să-i întorci și celălalt obraz, că de-aia ne-o lăsat Domnul doi obrași, da? Așa e creștinesc, da, firesc, îi că atunci când cineva îți dă o palmă să te superi pe el. E bun până aici? E firesc. No. Cain zice că s-a supărat. Dar pe cine trebuia să se supere Cain? Cine nu i-a primit jertfa? Dumnezeu nu i-a primit jertfa. Nu s-a dus Abel cu jocuri de culise la Dumnezeu. Doamne, știi, îți mai dau încă o oiță întâi născută din turma mea, numai să nu-i primești jertfa lui Cain. Fă asta și îți mai dau încă 10. Nu s-a dus Abel cu jocuri de culise înaintea lui Dumnezeu. Dumnezeu, în hotărârea lui suverană, nu i-a primit jertfa lui Cain. Și Cain, în loc să se supere pe Dumnezeu firesc, se supără pe Abel. Deci ceva a avut Cain. Dar știți care e problema? Aceeași problemă e și cu creștinii firești sau ăștia căldicei. Când văd că le merge rău sau când văd că Dumnezeu e oarecum împotriva lor sau așa, concluzionează ei din viața lor, în loc să vină înaintea Domnului, Doamne, dar ce ai cu mine? Hai să mă pocăiesc, așa spune cuvântul Dumnezeu. Încep să mă supăr pe frații mei. Că de ce ăla îi merge bine? De ce pe ăla Dumnezeu îl binecuvintează? De ce? Și de multe ori nu vedem și încercările prin care cei de lângă noi trec. În loc să avem ce avem cu Dumnezeu, să ne expunem sfințeniei Lui, știți ce se întâmplă când ne expunem sfințeniei Lui Dumnezeu? Ne vedem păcatul. În loc să ne expunem sfințeniei lui Dumnezeu ca să ne vedem păcatul și să ne rezolvăm viața noastră, noi ne supărăm pe cei de lângă noi. Că e mai ușor. Că atunci când ne supărăm pe cei de lângă noi, nu mai trebuie să rezolvăm viața noastră. Când Dumnezeu vine în prezența ta, tu nu mai poți să te ceri cu Dumnezeu. Tu în momentul respectiv îți vezi viața ta de păcat. S-a întâmplat odată în istoria lui Israel. Nu mai vrem Moise să ne vorbești, tu vrem direct Dumnezeu, ce mai? O venit Dumnezeu și a zis, Dumnezeu, lasă-i. Așa trebuie să vă apropiați, să vă pregătiți, le-au dat câteva zile de post, de rugăciune, de stăruință după Duhul Sfânt, nu veniți! Și când a început Dumnezeu să vorbească, și au zis, destul, nu se mai poate, sfințenia lui Dumnezeu, prezența lui Dumnezeu ne copleșește, pentru că noi ne vedem starea și din această cauză omul fuge de expunerea la sfințenia lui Dumnezeu, tocmai pentru ca să nu se vadă el mic, să nu se vadă el pricăjit, să nu aibă justificare sau să nu aibă argument că trebuie să se pocăiască. Și atunci ne supărăm pe care ne iese în față. Primul, Doamne, care intră pe ușa bisericii, pe ăla, Doamne, mă supăr. Așa a fost Cain. În loc să aibă ce are cu Dumnezeu, că Dumnezeu nu i-a primit jertfa, Cain se supără pe Abel. Da. Trebuia nici să moară capra vecinului, nici jertfa lui să nu o primească Dumnezeu. Ori al lui amândoi, ori al lui niciunul. Apoi spune cuvântul Dumnezeu că acest Cain este crud. Iese la câmp și nu omoară un dușman. Nu omoară un necunoscut. Nu omoară un vecin. Îl omoară pe fratele său, prietenul său, camaradul său de joacă. Probabil sfătuitorul său. Stăteau probabil uneori la cort și își depănau amintiri, își spuneau necazurile. Îl omoară pe cel de lângă el, pe fratele său. Crud. Și nu numai că a fost crud.
Dar aici așa se vede foarte clar că diavolul i-a cuprins toată mintea. Pentru că în momentul în care Dumnezeu îi scoate la iveală păcatul, ar trebui normal și din nou firesc, fără să mai duc discuția pe plan spiritual, măcar firesc, ar fi trebuit ca Cain să recunoască. Da, Doamne, îmi pare rău, te rog frumos să mă ierți. Vine Domnul înainte să comită Cain păcatul și Dumnezeu a văzut ce se întâmplă, dar l-a lăsat pe Cain să aleagă. Vine Dumnezeu și zice în versetul 7, nu e așa, dacă faci binele vei fi bine primit, dar dacă faci rău, păcatul pândește la ușă. Dorința lui, dorința păcatului se ține după tine, dar tu să-l stăpânești. Probabil că în momentul în care Dumnezeu a venit în versetul 7 și a intervenit în viața lui Cain, probabil că în mintea lui Cain deja s-a născut gândul crimei. Și Dumnezeu vine și zice lui Cain, Cain, e dorința păcătoasă, e pornirea firii tale pământești, e păcatul care stă la ușă și te îndeamnă să te omori fratele, tu trebuie să-l stăpânești. Depășește criza din viața ta, depășește momentul, nu te lăsa copleșit de criză, de ispită, depășește-o, stăpânește-o tu pe ea. Și Cain nu ia aminte la avertismentul lui Dumnezeu, vine, face crima și dureros e următorul lucru. Nici nu-și plânge păcatul. Ba dimpotrivă, câtă împietrire, eu văd aici împietrirea dusă la extrem. E împietrirea la nivelul ideal, dacă aș putea să spun așa. La perfecțiune, exact acolo unde vrea diavolul să ne ducă pe fiecare dintre noi. Știți de ce spun lucrul acesta? Pentru că în momentul în care Dumnezeu, deși l-a avertizat, Cain face crima, în momentul în care Dumnezeu îi descoperă crima pentru că acest Cain fuge și nu vrea să recunoască, zice, de ce sunt eu opozitorul fratelui meu, fuge de responsabilitate, nu vrea să-și recunoască crima, i-o dezvăluie Dumnezeu, în momentul în care se vede prins cu mâța în sac, Cain nici atunci nu recunoaște, Cain nici atunci nu se pocăiește. Știți ce îl preocupă pe Cain? Doamne, Tu ai emis asupra mea o pedeapsă. Da, știi cum e treaba? Pedeapsa asta care mi-o dai Tu mie e prea grea. Da? Pedeapsa, versetul 13, pedeapsa mea e prea mare, Doamne, Tu ești nedrept, cu alte cuvinte asta zice Cain. Ești nedrept, e prea mare pedeapsa pe care mi-ai dat-o ca să o pot suferi. Iată, Tu mă izgonești de pe fața pământului, va trebui să fug, să mă ascund, să fiu pribeag, să fiu fugar pe pământ. Vedeți ce îl preocupă în împietrirea inimii lui pe Cain? Faptul că Dumnezeu i-a dat pedeapsă prea mare. Doamne, eu am păcătuit, n-am vrut să recunosc, n-am vrut să fiu vegheator să nu păcătuiesc. Tu m-ai pedepsit, acum e prea mare, hai să negociem, mai taie. Asta este împietrire. Asta este împietrire la cel mai înalt nivel. De multe ori Dumnezeu, într-un mod didactic, mai vrea să ne și corecteze. În loc să ne recunoaștem poziția, să plângem înaintea lui Dumnezeu, ca Dumnezeu să ne ierte păcatul și de acolo să ne renaștem, pentru că dacă Dumnezeu a adus în viața noastră pedeapsa la nivel corectiv, înseamnă că Dumnezeu ne mai dă o șansă, pentru că cea mai mare pedeapsa lui Dumnezeu pentru mine este ca El să se depărteze de mine și să nu-L mai intereseze persoana mea. Atunci, asta e cea mai mare pedeapsă, să mă lase în voia pornirii inimii mele. Asta e cea mai mare pedeapsă. Dar dacă Dumnezeu are ceva cu mine și tot timpul mai îmi dă câte o muia să mă îndrept, înseamnă că Dumnezeu încă îmi dă o șansă. Ei, în situațiile alea, dacă eu vreau să mă împietresc profund, vin și negociez cu Dumnezeu pedeapsa. Doamne, e prea mare. Câtă nesimțire la Cain, dragii mei. Al doilea aspect pe care doresc să-l subliniez în seara aceasta, apropiindu-mă într-adevăr și de final, este faptul că în viața lui Cain a existat un lanț al slăbiciunilor. În viața creștinului mediocru, creștinului se poate și așa, există un lanț al slăbiciunilor. Există o perpetuare și o dezvoltare a compromisului, a greșelii, a păcatului în viața lui, ascunse pentru cei mai mulți și pentru cea mai mare perioadă din viața lui. În primul și în primul rând, dragii mei, mediocritatea, adică această atitudine de se poate și așa, în ultimă instanță, duce la păcat. Mediocritatea duce la păcat.
Pentru că mediocritatea nu vine de la Dumnezeu. Această situație de căldicel sau de se poate și așa nu vine de la Dumnezeu, vine de la diavol și scopul diavolului, ăsta este doar o situație intermediară, mediocritatea. Scopul diavolului cu mediocritatea în viața mea este să facă să păcătuiesc înaintea lui Dumnezeu. Odată păcatul înfăptuit și nerezolvat, nemărturisit înaintea lui Dumnezeu și fără iertare din partea lui Dumnezeu, odată un astfel de păcat intrat în viața mea și nerezolvat, știți ce face? Duce la alte păcate. Duce la alte păcate. E o poezie a lui Costache Ioanid foarte frumoasă. Se intitulează Un vierme mic. Dacă nu știți, și cei care o aveți de pe internet și aveți darul recitărilor, recitați în biserică. Un vierme mic, un păcat mic, aduce un păcat mai măricel și ușa se trântește de perete și vine lupul. Vin păcate mari în viața ta, un păcat care prin mediocritate a intrat în viața mea, prin situația mea de căldicel a intrat în viața mea și n-am rezolvat păcatul acela, Domnul, la nivelul acesta, Domnul le-a dat șansa să se îndrepte. Păcatul pândește, dar tu să-l stăpânești. Eu, dacă nu reușesc să gestionez bine situația aia, va duce păcățelul acela la alte păcate. Și toate aceste păcate, povara lor, nerezolvată la cruce înaintea lui Dumnezeu, duce într-un final la împietrire. Am văzut în viața lui Cain lucrul acesta. A dus la împietrire. L-a dus după ce n-a ascultat voia lui Dumnezeu, după ce a păcătuit, după ce n-a recunoscut păcatul, după ce Dumnezeu l-a pus în fața faptului plinit, în loc să vină cu pocăință, să-L roage pe Dumnezeu cu mâinile goale. Doamne, într-adevăr m-ai descoperit, ăsta sunt, te rog ajută-mă că eu nu mă mai pot ajuta, doar vezi, în loc să facă treaba aceasta, Cain, în împietrirea lui, vine și să târguiește cu Dumnezeu. Cea mai mare nesimțire pe care ar fi putut-o avea un om care a avut harul să vorbească cu Dumnezeu față către față, face to face, gură către gură. Dragii mei, în seara aceasta Dumnezeu ne cheamă să fim nu creștini mediocri, ci să fim creștini puternici, creștini în clocot, creștini binecuvântați pentru cei de lângă noi și pentru trupul Domnului Iisus Hristos. În seara aceasta Dumnezeu ne cheamă ca să avem o relație corectă cu El pentru ca jertfa noastră să fie corectă. Și în seara aceasta Dumnezeu ne cheamă să fim cu adevărat binecuvântare pentru biserică, să fim cu adevărat oameni care nu sunt pericol pentru trupul lui Hristos, ci sunt motoarele trupului lui Hristos care duce mireasa, care ne ducem ca împreună să-L întâlnim pe Domnul. Amin. Am înțeles în seara aceasta că Domnul primește jertfele noastre, dar le primește nu funcție de mărimea lor neapărat, nu funcție de ceea ce aducem, ci le primește, așa după cum am înțeles, funcție de viața noastră. Și textul din această seară ne ajută să înțelegem asta. Spune cuvântul Domnului așa: Domnul a privit cu plăcere spre Abel și spre jertfa lui, dar spre Cain și spre jertfa lui n-a privit cu plăcere. Atunci când venim cu jertfă înaintea Domnului, Domnul privește mai întâi la noi și după aceea la darul nostru, la jertfa noastră. Doamne, ajută-ne să ne punem viața în rânduială, ca atunci când privești la viața noastră, să vezi în ea ceea ce Tu dorești să vezi. Haideți acum, ridicați pe picioare, să stăm înaintea Domnului într-o rugăciune în care să rugăm așa cum îl rugam în cântare adineaori. Doamne, iartă-ne pentru jertfele pe care ți le-am adus și care n-au fost după voia Ta. Haideți să îl rugăm să ne ajute să aducem jertfe după voia lui Dumnezeu și să rugăm să rămână cu noi. Să-i mulțumim totodată că în această seară a hotărât să ne vorbească. Amin. Ne închinăm Domnului în rugăciune.